În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Frați creștini, sărbătoarea de astăzi ne dă ocazia ca să cunoaștem o pagină din istoria religiei creștine. Ne dă posibilitatea ca să cunoaștem acea pagină din istoria bisericească care este scrisă cu sângele mucenicilor. Creștinii zdrobiți, împrăștiați, părăsiți de mulțime și luați în râs de așa ziși înțelepți ai lumii, cu sudoarea pe frunte, cu inima zdrobită, cu sufletul mâhnit, au trăit și au luptat cele 300 de ani până la Sfântul Împărat Constantin. Armele lor nu erau potrivite contra furiei păgânilor și răutății evreilor, fiindcă ei, creștinii, erau înarmați cu virtuțile, cu credința în Dumnezeu, cu bunătatea, cu blândețea și răbdarea, cu mila și cu lepădarea de sine, pe care le-au învățat de la Izbăvitorul și Mântuitorul Iisus Hristos. După comportarea lor, după trăirea și faptele lor, după sfințenia vieții lor și minunile pe care îi însoțeau din partea lui Dumnezeu, ar fi trebuit să fie întâmpinați cu admirație din partea păgânilor și cu iubire și respect din partea evreilor, căci Iisus, Fiul lui Dumnezeu, se născuse după trup din seminția lor, din neamul evreiesc, dar n-a fost așa. Dumnezeescul întemeietor al creștinismului a fost defăimat, insultat, persecutat și omorât pe cruce. Pentru aceasta și ucenicii și toți creștinii nu se putea aștepta să aibă o soartă mai bună. Afară de aceasta, învățătura lui Iisus, religia aceasta creștină pe care o moștenim și noi astăzi, condamna toate păcatele și se împotrivea tuturor patimilor, vițiilor ticăloase și pasiunile vrăjmașe sufletului. De aceea a tras asupra ei toată dușmânia unei lumii idolatră și superstițioasă, desfrânată și crudă, și să provoace toată furia și tulburarea și turbarea sa. Iadul nu putea să vadă cu ochi liniștiți că se înalță o împărăție care trebuia să o desființeze pe a lui. El fu ajutat de barbaria păgânească și de răutatea evreiască. Între păgânism și creștinism se declară un război de moarte. Păgânismul este cel ce atacă. Pentru aceasta trebuia mai întâi să înfățișeze lumii ca primejdioși și vrednici de omorât pe creștini. În această privință, evreii și păgânii se uniră ca să înnăbușească creștinismul chiar de la început din leagănul său. Cei ce primiseră blestemul din partea lui Dumnezeu, urmașii lui Avram și Iacov, după ce au omorât pe Iisus răstignindu-l, în loc să se pocăiască pentru uciderea lui, au început să urmărească pe ucenici și pe toți creștinii în toată lumea și să umple cupa fără de legilor cu vârf și îndesat, căci au băut și sângele creștinilor. Ei au fost cei dintâi care au alarmat pe păgâni și au trimis agenți mincinoși în cele 4 unghiuri ale lumii să vorbească și să scrie contra creștinismului. Iată ce scriu și ce spun ei către păgânii de atunci. O sectă nouă s-a ivit ce poartă numele de creștini. Ea susține ateismul și distruge toate legile.
învățătura sa este nelegiuită și detestabilă, sacrilege. A înfățișa creștinismul ca distrugătorul a toată virtutea, a tot ce este bun, frumos și nobil, și a apărâ pe creștini împăraților păgâni că sunt dușmanii stăpânirilor și legilor, era atrage asupra capului lor furia popoarelor și stăpânitorilor. Și din nenorocire, aceste calomnii aduse de evrei contra creștinilor au fost crezute, primite și au avut efectul lor. Păgânii, în urma acestor părâciuni mincinoase, își închipuiau că creștinii sunt cei mai nelegiuiți oameni, cei mai desfrânați, cei mai criminali și îi făceau chiar răspunzători de toate nenorocirile ce veneau peste Imperiul Roman. Numele de creștin era o crimă. Era destul ca cineva să-l poarte și toți îl privea ca vinovat de crimele cele mai grozave. Dușmânia evreilor și a păgânilor îi făceau să închidă ochii ca să nu vadă sfințenia creștinilor. Își astupau urechile ca să nu înțeleagă dreptatea lor și se înarmau cu securi și săbii pentru a isprăvi mai repede cu ucenicii lui Hristos. Sângele creștinilor curgea și roaie, iar cerul a încununat milioane de martiri. Și când ne gândim că asemenea persecuțiune au durat 300 de ani, când ne gândim că 300 de ani pământul a fost înnecat de sângele următorilor Evangheliei, că în timp de 3 veacuri creștinismul a cerut în zadar un mic colț pe pământ sub soarele acestei lumi și s-a refuzat această cerere și se văzu nevoit a locui sub pământ, în acele subterane numite catacombele Romei. Când reflectăm la toate acestea, nu putem să nu ne gândim că puterea cea mare pe care o aveau mucenicii venea de la Izbăvitorul și Mântuitorul Iisus Hristos și de la Sfânta Cruce, de aceea răbdau ei. Dar pedeapsa dumnezeiască a ajuns până la urmă și pe vrăjmașii crucii, căci niciodată nu va rămâne nepedepsit acela care se revoltă contra lui Dumnezeu și a Fiului Său. Și toți și-au luat pedeapsa în diferite chipuri, și pe lumea aceasta și în veșnicie cu Iuda vânzătorul în muncile Iadului. Nici împărații păgâni romani care au persecutat biserica și pe creștini n-au scăpat de dreptatea lui Dumnezeu. Toți și-au sfârșit zilele în chinurile cele mai grozave. Dumnezeu a făcut dreptate sfinților și astfel creștinii au biruit cu puterea crucii lui Hristos. Dumnezeu a lucrat după cum a știut mai bine și a ridicat pe tronul imperiului celui mai puternic din lume, pe bărbatul care a fost și va rămâne cel mai mare dintre împărații romani, pe împăratul Constantin cel Mare, cel dintâi împărat creștin care a îmbrățișat credința, a apărat-o și s-a făcut protector al tuturor creștinilor. De aceea biserica îl numește întocmai cu apostolii și îl așează la loc de frunte în fața creștinilor. Dar ce a determinat, iubiți creștini, pe acest împărat să poarte numele de creștin? Ce împrejurare l-a făcut pe el ca să se închine crucii care mai înainte era semnul de blestem, crucea rezervată oamenilor criminali, nelegiuiților? Iată ceea ce a decis pe împăratul Constantin să îmbrățișeze creștinismul. A fost o minune dumnezeiască, văzută de el și de soldații lui ziua pe când se pregătea să meargă la Roma contra lui Maxențiu,
împrejurările grele prin care trecea, armata lui puțină, îl făcea pe Constantin să ceară ajutorul lui Dumnezeu, dar nu știa cărui Dumnezeu să se închine. Totuși, se decise să se închine unui singur Dumnezeu, la care se închina și tatăl său. Pe când el se ruga acestui Dumnezeu ca să îi se descopere și să-l ocrotească, iată că zări pe cer o cruce luminoasă și scris în jurul ei: „Într-o acest semn vei birui.” Constantin, cuprins de mare spaimă, și-a zis în sine: „Ce poate oare să fie această vedenie?” Apoi, în noaptea următoare, îi se arătă Mântuitorul Hristos în vis, cu crucea în mână, și îi porunci să facă un steag în forma acelei cruci luminoase și să-l poarte în război, pentru a fi apărat de orice primejdie. El, apoi, întrebând pe episcopii creștini ce însemnează semnul ce a văzut în vis și pe cer și cine este Dumnezeu care i s-a arătat, i s-a răspuns că acesta este Fiul unic al lui Dumnezeu, Iisus Hristos, și că semnul luminos este imaginea nemuririi și trofeul biruinții ce a purtat Fiul lui Dumnezeu asupra morții. Cu crucea în fruntea armatelor și cu credința în Dumnezeul creștinilor, Constantin merse contra vrăjmașului său Maxențiu, care era mult mai puternic, având armată numeroasă. Și cu puterea crucii îl învinse. Apoi, intrând în Roma, unde a fost întâmpinat cu bucurie de tot poporul, cea dintâi grija lui Constantin a fost ca să înalțe în mijlocul orașului o statuie cu crucea în mână, iar pe pedestal săpă această inscripție: „Prin acest semn mântuitor, semnul adevăratei puternicii, eu am eliberat cetatea voastră de jugul unei domnii tiranice. Am dat senatului și poporului roman libertatea, onoarea și strălucirea.” După această victorie strălucită, datorită numai puterii crucii, după cum însuși spune Constantin cel Mare, deveni apărătorul cel mai devotat și înfocat al creștinismului. Prosperitatea Sfântului Constantin trezi gelozia lui Liciniu, un alt vrăjmaș de moarte al creștinilor. Și acesta îi declară război lui Constantin și începu să persecute pe creștini. Toate căile de împăcare întrebuințate de Sfântul Constantin au fost zadarnice, căci diavolul și ucenicii lui nu se lăsau învinși și cereau iarăși sânge de creștini. Atunci Sfântul Constantin se pregăti de luptă prin rugăciune și post și porni cu semnul crucii în frunte contra armatelor acestui Liciniu, care se lăuda că va nimici pe creștini și pe Constantin. Dar împăratul Constantin și cu puterea Sfintei Cruci învinse de 3 ori pe vrăjmași și câștigă Orientul. Apoi, împreună cu maica sa Elena, și-au dat toate silințele pentru organizarea și întărirea bisericii. El adresă o circulară episcopilor în care le atrage atenția ca să aibă grijă să se ocupe în mod special de biserici, să se repare cele care există și să le mai mărească, iar altele să le construiască noi. Cât pentru cheltuieli, să se adreseze guvernatorilor provinciilor,
care au primit orden să se supună sanctităților. Astfel, sfinții împărați, pe care îi prăznuim astăzi, și-au îndeplinit misiunea apostolică la care Dumnezeu i-a chemat în mod miraculos, căci în timpul domniei lor au strălucit zile senine și Biserica lui Hristos s-a înmulțit și a putut să lupte într-o dreptate, după cum scrie un părinte bisericesc de pe atunci, numit Eusebiu. Cât de fericiți suntem noi, zice el, văzând aceste locuri devastate până ieri, pustiite și jefuite, că reîncep o viață nouă, că templele Domnului se ridică din ruini, se înalță mai mari, se împodobesc cu mai multă strălucire. Sfântul Împărat Constantin se mai distinge prin practicarea virtuților cele mai strălucite. Împărțea milostenii la săraci, la creștini și îi scotea din sărăcie. Avea o deosebită grijă pentru orfani, văduve și fecioare. Educația lui a primit-o din tinerețe, căci a fost prieten bun cu fericitul și Sfântul Augustin și cu Sfântul Ieronim, dar mai ales virtuțile și evlavia lui se datorește mamei sale, Sfânta Elena, care a cunoscut credința din copilăria ei și care pe ascuns și ea mergea în catacombele din Roma ca să asculte predicile Sfinților Apostoli și slujbele lor. Exemplul vieții Sfinților Împărați, râvna și dragostea lor pentru cauza binelui, pentru Biserica lui Hristos, să-L urmăm și noi, ca să ne putem învrednici de împărăția cea veșnică a lui Hristos, de frumusețile raiului pe care sufletul nostru dorește să le vadă, și ca să fim demni de prețiosul și frumosul nume de creștin, care e cel mai de vază înaintea lui Dumnezeu, a Sfinților Îngeri și a Bisericii, numele de creștin. La un episcop creștin ortodox veni într-o zi un cetățean cu o rugăminte să-l lămurească ceva, să-i spună episcopul ce însemnează numele de creștin și cu cine se poate asemăna acest nume. Episcopul i-a răspuns că a purta numele de creștin este a purta numele cel mai de cinste. Se aseamănă poate cu numele unui mare general, zise cel ce a întrebat, a unui general care e sărbătorit de tot poporul când se întoarce biruitor din război. Da, zise episcopul, e nume de cinste și acesta, dar numele de creștin e și mai mare. Poate numele creștinului se aseamănă cu un mare înțelept filosof, care cunoaște toate tainele și răspunde la toate întrebările. Da, răspunse episcopul, și acesta e un nume cinstit, dar numele de creștin este și mai de cinste. Se aseamănă cu numele unui împărat, zise credinciosul, că cine are mai mare parte de cinste decât un împărat? Da, e nume de cinste și numele de împărat, răspunse episcopul, dar tot mai mare este numele de creștin. Poate se aseamănă cu al unui sfânt care petrece o viață curată, sau ca unui înger, zise omul întrebător. Da, așa este, grăi episcopul cu tărie și cu bunătate în glas. Numele de creștin cuprinde toate aceste nume, de înțelept, de general, de împărat, de sfânt și înger. Toate numele acestea la oaltă
dau numele de creștin. Creștinul este un împărat, pentru că domnește peste lume, nu se lasă robit sau stăpânit de ea. Creștinul e un mare general biruitor, deoarece știe să învingă pe toți dușmanii văzuți și nevăzuți, duhurile răutăților și armatele ispitelor, patimilor vinovate. Creștinul e un înțelept, fiindcă el cunoaște adevărul Evangheliei, taina vieții eterne și calea mântuirii, care e cea mai principală. Creștinul se aseamănă cu omul sfânt, din pricină că el luptă să-și îmbunătățească sufletul până la desăvârșirea morală, spirituală, pe care o au sfinții și îngerii lui Dumnezeu. Așa este de mare numele de creștin. Așa că să fim demni de acest nume creștinesc și să nu ne numim în zadar creștini, și să urmăm și noi pe înaintașii noștri, care sunt sfinții, să călcăm pe urmele lor, urmându-le credința și făcând ceea ce au făcut și ei. Amin.